Him la programul pe armânește piticu de Radio România Internațional de București, armâneți și mai departe cu noi, ta să avzeți rubrica Pirmiti armânești. Gine vă aflăm disneu la rubrica noastră de pirmisi, nieți-și vrut ascultători. Azi întream simte voi Nica istorii Hansel și Gretel, de frații Grimm, a predusă tu cartea la apostol Caciuperii, traduțeri, ieșită la editura Universalia, tu anul da unii un sprădații. Hansel și Gretel. Tună casă nică, la margine de pădurii, și dea un neavut târietor de leamne cu muliarea lui și cu doi ficiuriți, Hansel și Gretel. Ună seară, când s-avea dus să se zbagă, dzăsi muliarea. Ascultă, vrute bărbat, nu mai avem aici până în casă și nici pârasa să încupărăm. Nu știu ți-va să drăm, mai juțem ficiuriții tu pădurii și lăsăm acolo singuri. Altă soi, va-ți murim de foame toți de adun. Bărbatul sniură că avea nile de ficiuriți. Mamuliarea nu l-o lăsă până când nu dea de înapoi. Hansel nu dormea, Nica și avea vzetă tuti. Lișor, depuse de pe crevate, zduse tovrii și umplu gechile cu chețări albi niți. Alantă zu, tu hârghii, zduseră părinții cu ficiuriții tu pădurii. Hansel arca pe ascumta chețările lui, ună după alantă pe cale. Ajumtă tu pădurii, dzăsi muma. Amu, despotosiți vă încheamă. Noi vă nizem mai largu tora. Ta să lăiem încheamă în leamni și câtă seară vă zinim zvâlăm înapoi. Adăvgă muliară. Ficiorile dormiră și când-ți deșteptară, era maș ei, goi tu noaptea întunicată. Atunțea s-a spâre mărata Gretel și a hurhis plângă. Ma Hansel u diznirdă și dzăsi. Și-ți arăhate, Gretel, vă aflăm calea de turnare acasă. Și-ți dusera galea după nicădzănțile chețeri ce înghilăceau tu lunina lunii ei și când s-a drăzu, era dinintea căsicul ei a lor. Ama când vine iara noaptea, avdză Hansel, idia moabeti de ună seară ninti. El nu putu să adună chețeri, că ușa casei era închisă. Tahina le dea de mumsa la Catiun câte ună cu mătică de pâine și închisiră iara calea tu pădurii. Tora, hitrul ficiuric, Hansel, arca cându-și sărmii de pâine. Și când diznău ficiuriții iara tu pădurii fura lăsați, vru Hansel s-o află cu ajutorul a sârmilor calea turnariei. Mapulia zbăirătorile avea măcată tutii sărmile. Atunțea schirură mărații ficiuriți și erau apustusiți și ajuni. Tu amânat s-aflară ei dinintea unei ei căsică ți era maș de turtă dulce adrată, iar afirizile le avea de zahări. Hansel a rupsi ună cumată de pe citii, iar Gretel și dzu dinintea afirizilor și măcă. Atunțea, de-una oară s-avză ună boațe sub țării de tudă. Aroase salimsi, care la casa mea vă pimsi? Ficiuriții apândă siră. Vintura li suflată și casa reminată. Măcară ei mai largu fără să aspară. Hansel, pe care l-o arăsi citia multu, a rupsi un cumată mare de ea și Gretel trapsi întreaga geamă afară și zumpade și măcă cu mari orixi. Atunțea îți desclise ușa și ună moașă ți s-a îndrupat de un ciumag, inșin afară pe ascumtul. Hansel și Gretel s-a spăreară multu, că a lăsară să le cadă tot ce țineau tu mâini. Mamoașa mută capul și a zbură. Ei, voi vrus ficiuriți, care v-a dus seaua? Inis nu untu și armânesc la mine, cană nu va da rău. Ei luă doi de mâini și-i dusi tu căsica ei. Au ales aduse bună măcare, lapte culați cu zahăr și meare. După este, fură învălite cu albi sidoni, dau crivăți, iu și Hansel și Gretel steaseră și sminduiau că erau tuțeri. Care știu?
Moașa s-a spunea bună, mai era un voamber rau care te ficiuriți și avea adrată casa cu bunătăți, tasliacață. Când vărnul cădea tot puterea ei, îi vătăma, îi hirbea și îl măca. Și aici era tinăsă un mare zuu de hiurtii. Multul tahina, ninti ca ficiorul deșteaptă, ea se avea sculată și când îi vizu doi țimșați erau tu somn, cu fațele roșii, așa zăsi tu năsă. Aici se va sibă una bună, măcari. Atunci ți-a luat pucă pe Hansel cu mâna ei uscată și îl dusi tu nănica hurii și l-înclisi cu una poartă de sârmă. Putea măratlu să urlă cât vrea, nu-l ajuta cană. De-apoia, moașa dusi la feată, o ascutură și o deștiptă a urlând a lui. Scoală-te, feată, dea-du apă și iarbe-ți-va bunti fratila tău. Ți și-a de aclon afoară tu ahurii și lipsește să adară cama mare și cama buntea măcari. Ei, aș avea chiartă-ti Hansel a țea naima bună măcare, mati Gretel maș ți-a rămânea. Cati tahini mă-ți duțea moașa ta hurii și-i zățea. Hansel, ficior, scoate-ți zea de tuna afoară, ta spus duchescu cum te adrași. Când trecură vără 4 stămâni și Hansel ar rămânea tot slab, voambira nu m-a vrut să așteaptă și avea chiruta răvdarea. Avză Gretel, a unisea de și-a du apă. Hansel poate sibă gras, ică slab, mini voi să-l tai și să-l fierbu. Că tu durea inima pe mărata de surică când dacă ța să aducă apă, cum îi curau lăcănile pe fațele mușate. Ninti, vrem scuțem. Am îngălzită cireaplu. Mutrean întru, și veți care este ghina îngălzit, ta-ți putem zbăgăm pânea. Și când Gretel va sera tu cireap, moașa căfta să-l închidă, ca feata să scoacă și sumă că ea de-apoia. Ma Gretel dughia agonia, ți vrea raua muliare și-zăsi. Mini, nu știu cum lipsește să dar. Cum s-intru înăuntru? Glară! Mutrea, ia-sti mași de sclizătura și eu încap tu cireap. Și se apruchie ea cu mari zori și băgă capul în cireap. Atunci au pimsi Gretel dintre tot înăuntru, înclisi purtița de her și trapsi mandalul. Alegă agonia la fratele ei, disclise ahurea și gri. Hansel, hima scăpați, moașa voambire este moartă. Scârsi multul, sluară de gușii, de harau zbășeară, dusele de-apoi atu casa moaștei și deau peste tuta în vârliga sfinduchii cu chețări scumpi. Hansel băgă tu Jack tuții i-avu hari, iar a Gretel zăsi și că va-ți ducă țiva acasă și-și umplu poala. Atunci a închisire către casa lor și pulii la spuneau calea. Și când ajunseră la un râu și nu avea cana puntita streacă, vine un papcă pe apă și-i trecut de la altă parte. Nu mult amânat, ajunseră acasă. Muma avea murită, ma fensul a ficiuriților a hurchis plângă de harau când vizu că-l iara pe vruția lui Niț. Șgulire ei întreaga ghișteare a lor din mintea lui. Am avură ună bitisită greutățile și gaileațea lor și bânară de adun toară hatii și harau. Părmit șteam, părmit vă spuși, cât putui ahăt varăși.